Bună, sunt Mazi și ca de obicei sunt foarte entuziasmată de ceva, nu atât de faptul că filmăm, cât de această situație, și anume că au apărut cireșele în piață. Am mai spus asta și despre căpșuni și despre cartofi noi, însă la mine anul se împarte în aceste momente în care fructe, legume, ierburi aromatice își fac reapariția pe tarabe. Și de această dată am găsit cireșele acestea de mai. Am luat 1 kilogram. Aici sunt 500 de grame, iar aici au fost 500 de grame, acum sunt 350 pentru că le-am curățat de codițe și de sâmburi și urmează să facem un desert cu ele. Mai exact, un clafoutis, care este un desert franțuzesc, pe care sper că l-am pronunțat bine, dacă nu... Există alte clipuri pe YouTube care au o cunoaștere mai bună a limbii franceze decât yours truly, care vorbește doar romgleza, se pare. Revenind, clafoutis în mod tradițional se face cu cireșe negre. Cireșe negre nu sunt încă în piață, facem cu ce cireșe avem. Ce-mi place mie la clafoutis este că e mega rapid, este un desert care poate fi făcut cu ușurință într-o dimineață de weekend și mâncat la brunch, pentru că nu necesită foarte multe pregătiri, după cum urmează să vedeți. Avem cireșele, cele 350 de grame și aici am pregătit 30 de mililitri de coniac. Desigur o să îl torn peste cireșe. Acesta va fi un clafoutis la liqueur, adică un clafoutis în care am folosit alcool, dar poate fi omis. Și vă explic pe parcurs cum faceți desertul ăsta non-alcoholic. Cu toate că coniacul pe care l-am folosit se va găti și nu își va păstra proprietățile alcoolice, cât aroma. Mai departe, niște zahăr. Uite, încă o idee. Dacă nu aveam coniac, puteam să folosesc Amaretto di Saronno, care este un lichior de migdale pe care îl folosesc foarte des în multe deserturi, cu toate că aș putea să-l folosesc și pentru un Amaretto sour, dar mult mai des ajunge în prăjituri decât în paharele mele de cocktail. Peste cireșele cu coniac o să adaug 30 de grame de zahăr, să zicem că asta ar însemna 2 linguri. Și amestec puțin, iar acum le las deoparte timp de o oră, astfel încât cireșele să se macereze cu coniacul și cu zahărul, timp în care pot să încing cuptorul la 180 de grade, să pregătesc aluatul și o tavă ca să coacem această prăjitură. Există mai multe variante în care să pregătești aluatul. Poți să folosești un bol și un tel și să amesteci toate ingredientele, sau poți să folosești un mixer de mână, sau concluzia la care am ajuns eu, că cel mai rapid este să pun toate într-un blender și să le mixez. Adică 200 de mililitri de lapte, 3 ouă, o linguriță de extract de vanilie. Acesta este un extract pe care îl fac eu punând păstăi de vanilie în alcool. Simplu, nu? Și îl ții la întuneric o vreme până când se infuzează bine. Un praf de sare, 70 de grame de făină. Asta a însemnat cam 3 linguri cu vârf dacă nu aveți un cântar la îndemână. Și 50 de grame de zahăr. 3 linguri. Acesta e amestecul, pun capacul, scot un blender și mixez. 5 secunde. Practic ce ai nevoie este să obții o compoziție omogenă. O tavă care poate să intre la cuptor. Poți să folosești și una rotundă. Important este să nu aibă fundul detașabil, pentru că compoziția fiind foarte lichidă riscă să curgă. Și ca să-mi fac viața mai ușoară, o să folosesc o hârtie de copt, pentru că va fi mult mai ușor să scoți prăjitura după aceea din tavă. Doar că dacă o să pun foaia așa, o să fie greu să o fac să stea în loc. Prin urmare, o mototolesc, o desfac la loc și e mult mai simplu de aranjat în tavă. Torn compoziția, care e ca un aluat de clătită. După cum a fost descrisă de prietenii mei rețeta, după ce au gustat-o, e ca o clătită cremuță coaptă. Pretty much, cam despre asta e vorba. Și acum o să o pun la cuptorul încins la 180 de grade timp de 2 minute. După care scoți înapoi din cuptor prăjitura în devenire, deocamdată e o zemuță.
Pentru că în ora care a trecut, cireșele au lăsat mai multă zeamă decât coniacul pe care l-am adăugat eu. Le scot acum folosind acest spider sau orice lingură cu găuri, astfel încât să nu scot și zeama în exces lăsată acolo. Iar toate cireșele ajung în tavă. Nu puse într-un fel anume, ci peste tot. O să fie un clafoutis loaded cu cireșe. Și acum înapoi la cuptor până ce prăjitura se va închega și va deveni rumenă aurie deasupra. 30 de minute mai târziu, așa arată clafoutiul, dacă așa se articulează acest substantiv. Îl și tai, îl și mănânc, nu doar că îl tai. Și cum spuneam, schema asta cu hârtie ar trebui să facă mai ușor scosul prăjiturii din formă. Ce să vezi, am avut dreptate. Înainte să-l mănânci, dacă vrei, poți să presari deasupra niște zahăr pudră. Eu cred că este suficient de dulce, așa că o să-l tai pur și simplu. Și este cea mai drăguță, clătită, cremuță cu cireșe pe care am făcut-o în acest sezon, pentru că e prima. Păcat că nu am și eu niște colegi care să mă oprească să mai mănânc din toate lucrurile fierbinți care sunt din cuptor. Asta e, ce să-i faci? Ce vreau să mai spun înainte să închidem și să mănânc toată prăjitura, sau măcar jumătate din ea, este că altă variațiune pe aceeași temă de clafoutis ar fi să înlocuiești fructele cu altele care vor apărea mai târziu în sezon. Să pui zmeură, afine, prune, smochine când o să fie cazul la toamnă. Atunci nu se va mai numi clafoutis, se va numi floniard, dar eu oricum nu știu să pronunț niciunul, așa că o să-i spun oricum și la final o să-l mănânc. Ceea ce vă doresc și vouă. Pa! Nu știu. Nici eu. Vreau farfurie. Cum se scrie flagonard? Nu. Floniard. A trecut o mașină. Share, like, subscribe. Dacă nu vă abonați la canalul Mazilic, colegele mele nu vor primi nicio felie de clafoutis. Așa că hit the ring bell button. Pa!